E un mesaj. Păi spune și tu complimente din partea mea. Bă, ia zi-o Zi că și acolo... Paște fericit. Paște fericit. Ce să mai zic? Ce să mai zic? Ce să nu mai... Adică îmi dai și mă pereche de Adidas. Păi îți dau, bă, am un sacou să-ți dau. Ce culoare e sacou? Frumos, de la Barcelona. Păi ce culoare? Cum e sacou? E bleu așa, din aia care și-o caută lumea cu tine când te vezi. A, pe ăla e frumos. Păi adu-mi și mie când vii pe aici, dacă Ce le adu, bă? Pe unde te găsești? Păi tot pe aici, că n-am unde să mă duc, că să mă uite să mor dacă mă știu de viața. Băi. A, știi că mă ia femeile când le arăta buletin. Păi nu, le vezi buletinul, dar nu te iau. Nu te fata mea, te urc într-un vapor de carton. Să mor cu ce să faci de ea. Stai cu mine, te pun nebună, pe mă uită la tine nebună, tu n-ai două sarmale în tine. Miroși a tumba, ca fie cromat. Ia uite-mă, du-te, pă, și aruncă-te în gârnă, nebună. Buletin de la tricot. Când te-a dus aia să te trândă, te-a dus la frigider de și-a cotat-o... Păi ce să mor în pușcărie dacă nu plângea și frizerii pe mine să mor în pușcărie? Păi ce frate, am avut eu să mor în pușcărie dacă vedeai toți băcherii plângea până. Când l-a lăsat ce a zis? Păi când l-a lăsat să mă... Și cine a venit să le ia? E o viță din Antia, să rupea cătușii să mor în pușcărie, să stătea avut la cap să mor în pușcărie. Plângea pe Meli, s-o părea cu capea pe picioare. O aruncă din travai nemestecată să moră. Când a fost bărbat frumos, dar uite că multe femei face via, acum îmi bate joc de ele. Bine, le faci. Fata mea nu e... Da, mă, te iau, dar știi ce-i spun la aia? Da, pă, mă culc cu tine, dar mă culc cum vreau eu îmbrăcat, să nu te atingi pe mine, e clar? Sau le pun pe scaun să mor pușcărie să mă păzească. Cam afioci. Nu, stai acolo și îi pun mâncare pe hârtie, creponată. Să mă zice mâncare cu literi. Adu-te pe dracu că miroși a fier atumbac. Acopleală, miroși a fier, cromat. Nebună. Bine, păi figuri de-i spună, păi da, fă frumos să te vezi, nebună. Păi plânge comunitarii pe buletinul ăla pe Grivița. Să moră pușcărie că mă duce acum să iară la un comunitar și spun, domnul comunitar, mă fac florul că scapă buletinul jos și spun, mă fac că merg 20 de metri așa să moră pușcărie. Și spun, domnul comunitar să mă averiți pe la el, să-mi dea el cum... Păi înseamnă că și cum plâng pe Grivița. Dar mă fac luar că dă-mi intră lacrimi, m-am murit să moră. Și traversă și podul pe care am fost să moră pușcărie. Pe atunci e tragedie și spun, și ce spun una, fă, du-te, aruncă-te de sus după pod, direct pe tren, nebună. Că când te drăghiși fără arcuși în gard. Dacă vezi când trec pe Grivița acolo să moară familia mea dacă nu mă împreurează gara aia. Mă zdrup pantofi de firmă, dar plânge femeile pe picioare. Dă-ne Gianni Rossi, cum e? Nu, nene, dar și de ce se blochează și mușchi în picioarele tale? Am comunitare să uită. Păi într-o zi ce-am făcut, a trecut Grivița, s-a uitat comunitare pe picioarele mele, ai zicea, aolă, dar ce bine are, ce picioare. I s-a săptat lui Gaborul cascheta în cap să mă... Păi nu e de plus mâncase și n-a făcut bune. Pe Grivița. Pe Grivița, stai că nu mai l-am văzut pe bebe de când. Da, uite să grăbește. Ce să mai ce mesaj zici, bă, lui Bobby? Spune-i tu complimente pe aici. Îi spun că-l pupi alea. Da, frate, mi-i zici și eu complimente, Paște fericit. Bine, mai că o să te găsesc. Uite că și așa mai rezistat, dacă e să mă văd, dacă... Da, hai că-i zic să te aduc. Că mi-am făcut buletinul să fac... Pe adu și mie, da, dar nu e la... Hai că dau casa acum de Paște, așa pune din ăla. Care îl dai la cineva? Nu-l dau, mă, cum e, bleu sau e simplu așa? E frumos, mă, cam afioci cum are pe cale, se închide până aici, așa, ești nebun. Păi eu adul cu aici, că așa la haină, să mor în pușpite, nu mai îmi dă nimeni haine cu aia. N-am nici bluză. Tu care erai șmecher, aveai costumul ăla, deci căuta lumea cu tine. Păi n-am avut haina lui frate, ce haină, am avut un bleu. Uite, un bleu deschis. Da, uite cum e bleu ăla, uite, nu e, uite să arăt, uite cum e bleu ăla, uite cum e gardul ăla, de bleu ăla așa de... Mamă, când se îmbrăca fratele cu haina aia, era 15 pedeapsă să moară în pușcărie. Păi dacă zic că l-a căutat becherii și nicele meu, când a făcut Paul un viraj, fratele a căzut frigiderii pe zmei. Băi, zice, s-a blocat mușchii la picioarele lui pe mașină. Îl căutați becherii nicele meu, pe bilă. Plângea șeful lui de coloană, maxim. Aole, Paule, mâncați-i bucla din capul tău să moră pușcărie. Plângea și șeful lui de coloană să moră pușcărie.